Salutare, dragi pescari! Așa cum vă comentam în episodul precedent, astăzi vă voi prezenta mântura 360. Imediat o să vă arătăm care sunt pașii de efectuare pentru această mântură și de ce îi se spune mântura 360. Da? Pentru a realiza această mântură, bineînțeles, vom avea nevoie de un călic. O să folosesc un călic de la Ridge Monkey. Este un călic numărul 6 Kershank. Da, arată cam așa. Deja știți foarte bine, vi le-am mai prezentat aceste călige în celelalte clipuri. Da. Vom avea nevoie de acest vârtej cu anou. Vom avea nevoie de o biluță de tungsten. Puteți foarte bine să folosiți și alice de plumb. Da, eu folosesc tungstenul ăsta pentru că, spre deosebire de alica de plumb, îl pot refolosi. Da? Și practic mă ajută să mai economisez niște bani. Da? Vedeți, e ca un fel de plastilină. Este ca o pasă de plumb, practic. Asta este acest tungsten. Două stopere care vor veni pe tija cârligului. Da? Firul. Am aici o foarfecă, tot de la Rimanchi. Și două popoapuri și un borom în funcție de ce vrem noi să punem. Da, așadar. Haideți să începem. Păi, cel mai simplu. Această montură, așa cum vă spuneam și în episodul precedent, este foarte, foarte asemănătoare monturii Ronnie Rigg. Da. Luăm cârligul. Luăm acest vârtej cu anou. Introducem capătul fără anou, da, în cârlig și ajungem până aici pe el. Și vă arăta ceva de genul acesta. Spre deosebire însă de montura Ronnie Rigg, această montură nu va mai avea de la baza tijei cârligului și până peste zona de protecție a vârtejului acel tub termocontractant. Da? Da? Va fi exact așa cum o vedeți. Deci e foarte, foarte simplu de realizat. Este mult mai simplu decât montura Ronnie Rigg. Da? După ce am pus agrafa pe cârlig, vom introduce un stopper. Primul stopper care va veni la baza de jos a tijei cârligului va fi introdus cu partea ascuțită pe vârful cârligului. Ceva de genul, da? Frumos. Tragem până le aducem aici. Ceva de genul acesta. Haideți să vi-l arăt și în palmă, să vedeți cum arată. Cam așa. Ok, acum, ce n-am menționat eu și trebuia să vă zic, este că noi vom avea nevoie de încă o chestie, și anume,
fie de un anou simplu, micuț, pe care îl vom introduce pe cârlig, fie de acest burghiu mic cu anou. Da? Practic, de acesta noi ne vom folosi pentru a putea înfileta popapul sau porumbul flotant sau boresul, depinde cum vrem să pescuim. Da? Ok, am luat acest burghiu mic cu anou, îl introducem pe la partea cu vârful cârligului. Frumos, pac! L-am adus până aici. Iar acum urmează ca noi să punem și cel de-al doilea opritor, care de data asta se va introduce pe cârlig prin partea lui mai puțin ascuțită. Da? Asta o să vedeți când o să le cumpărați, că au niște găurele foarte mici. Iar cârligul intră foarte, foarte ușor prin el. Deci este o montură foarte, foarte ușor de realizat pentru pescuitul, în special la popa. Da? Și cam așa arată montura noastră 360. Imediat o să înșurubez și pop-up-ul, să vedeți exact. Ia să vedem. Hai că luăm cu ăsta, că deja a mai fost folosit. Să nu facem risipă. A, da, uite. Că din păcate a cedat. Nu-i problemă, mai avem un pop-up aici. Prin înșurubare, introducem pop-up-ul pe acest burghiu. Da. Și cam așa, haideți să luăm aici să prezentăm bine. Cam așa arată această montură 360. Este o montură extrem de simplu de realizat și care se poate realiza cu ce avem noi la îndemână în trus. Da? Cam așa. Sper că se vede. Cam asta este poziția acestei monturi. Da? Este o montură extrem, extrem, așa cum vă spuneam, de simplu de realizat. De ce îi zice 360 de grade? Așa cum vă spuneam mai devreme, Ronin Rigu are acel tub termocontractant, da? Care unește practic tija cârligului cu acest despărțitor, cu acest con de protecție, cu acest mic cilindru de protecție al agrafei. Da? Datorită faptului că există o legătură, da? Și sunt în același plan tija cârligului cu acest mic cilindru, montura noastră în apă nu se va mișca atât de natural pe cât o va face această montură 360. Da? Va fi un pic mai rigidă, nu în totalitate, se învârte, pentru că vedeți la partea de jos, chiar dacă noi aici am folosit o agrafă cu anou, și agrafa rapidă pe care o folosim la Ronin Rig, în partea de jos ne permite să avem oarecare mobilitate. Dar aceasta, pentru că nu are deloc acel tub termocontractant, practic, uitați, ne permite să învârtim această montură, da? În apă, iar ea cumva se va prezenta mult mai natural pe substrat. Da? Cam asta e diferența. Sper că se vede destul de bine. Da? Deci se învârte pe substrat. În cazul în care vom avea curenți sau peștii vor trece
Da, cam asta este mântura noastră. Acum îi vom lega și un fir. Nodul pe care îl voi folosi este acela. Voi păstra aici o mică buclă. Da? Și voi lua partea mai puțină, mai scurtă, voi răsuci de 4 ori. Apoi mă întorc prin buclă. Da. Și după care stâng. Da, am folosit prea din scurt. Da, imediat oară din nou. De data asta o să luăm mai mult, vedeți? 2, 3, 4, 5. Da? Cam așa. Acum voi pune tungstenul fix pe acest nod. Și exact așa se va prezenta și mântura noastră. Sper că se vede bine la cameră. Da, deci asta este poziția. Asta a fost mântura pe care noi am prezentat-o astăzi. Ați văzut, este foarte simplu de realizat. Mult mai simplu de realizat decât montura Ronnie Rig. Și este o montură care, exact ca și Ronnie Rig-ul, prezintă foarte bine pop-up-urile noastre pe substrat. Nu face selecție, din păcate, dar atunci când vrem să avem o activitate și vrem să avem trăsături mai repede, noi o folosim cu cea mai mare încredere, da? Mulțumesc că v-ați uitat la acest clip. Nu uitați să vă abonați la canal. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu la acest clip. Să prezentați și ideile voastre. Nu uitați de concurs, bineînțeles. Până atunci,
Nu uitați să visează în marea captură. Toate cele bune și fiind întins. V-am pupat. Pa, pa.